Slăvit să fie Domnul. E mare așa încărcătura și mulțumesc Domnului pentru că e un sentiment profund. Cred că ăsta e cel mai bun cuvânt. Este un sentiment profund pe care îl resimt. Slăvit să fie Domnul. Vă rugai să luați loc, în general, atunci când dăm citire din cuvântul Domnului, ca o formă de respect, spunem să ne ridicăm în picioare. Dar astăzi voi citi puțin mai mult și vă spun de ce. M-am gândit că ar putea fi posibil ca astăzi, aici în casa Domnului, să fie măcar o persoană, un suflet. Atunci când vorbim, suntem în biserică și când vorbim de persoane, în primul rând trebuie să ne gândim că vorbim despre suflete. Și m-am gândit așa, s-ar putea să fie un suflet care să nu fi citit niciodată în Biblie toată povestea aceasta legată de acest eveniment de Paște. Și știți de ce m-am gândit la lucrul ăsta? Pentru că ani de zile, iubiții Domnului, m-am considerat creștin. Dacă venea cineva și mă întreba, ești creștin? Spuneam, da, ridicam 9 mâini, ridicam 2 mâini. Și să știți că, în general, mergeam la biserică de 2 ori pe an, maxim. Odată, cu certitudine, mergeam de Paște la biserică. Și mergeam acolo, aprindeam o lumânare, pupam o icoană, mă împărtășeam și plecam, iar în curtea grădinii era ca un ceremonial pe care îl obișnuiam noi ca familie să ciocnim ouă. Ei bine, iubiții Domnului, mergeam acolo la acest eveniment, la Paște. Și v-am mai spus, așa cum de Crăciun nu știam, deși mergeam și cântam colinde, nu știam cine sunt iudeii care l-au condamnat pe Iisus. Așa nici de Paște eu nu știam ce înseamnă Paștele, nu știam cine e Pilat, nu știam cine au fost iudeii care îl condamnau și nu știam care a fost motivul, practic, și de ce îl vedeam pe Iisus acolo, că îl vedeam pe Iisus pe cruce. Înțelegeți? Și m-am gândit că poate sunt aici astăzi un suflet sau mai multe care n-au citit în Biblie. Deși sunt încredințat că mulți dintre voi credeți că Iisus este Mântuitorul, credeți că Iisus este Fiul lui Dumnezeu, credeți că El este mielul de jertfă, dar n-ați citit totuși lucrul ăsta în Biblie. Și cuvântul Domnului spune așa, am ales să citesc 2 capitole din Marcu. Încerc să fiu cât se poate de eficient. Da? Și spune cuvântul Domnului așa, Iisus înaintea lui Pilat, începutul din capitolul 15, Marcu. Dimineața, preoții cei mai de seamă au făcut îndată sfat cu bătrânii, cărturarii și cu tot soborul. După ce au legat pe Iisus, l-au dus și l-au dat în mâinile lui Pilat. Pilat l-a întrebat, ești tu împăratul iudeilor? Da, sunt, i-a răspuns Iisus. Preoții cei mai de seamă îl învinuiau de multe lucruri. Pilat l-a întrebat din nou, nu răspunzi nimic? Uite de câte lucruri te învinuiesc ei. Iisus n-a mai dat niciun răspuns, lucru care l-a mirat pe Pilat. La fiecare praznic al Paștelor, Pilat le zlobozea un întemnițat pe care îl cereau ei. În temniță era unul numit Baraba, închis împreună cu tovarășii lui din pricina unui omor, pe care îl săvârșiseră într-o răscoală. Norodul s-a suit și a început să ceară lui Pilat să le dea ce avea obicei să le dea totdeauna. Pilat le-a răspuns, voiți să vă zlobod pe împăratul iudeilor? Cine era împăratul iudeilor? Doriți? Și pe cine întreba? Poporul. Iisus era iudeu și poporul lui Iisus, frații lui, nu? Când spunem că suntem români, spunem că noi suntem frați cu românii, nu? E bine, frații aceștia ai lui, da? Îl duseseră înaintea lui Pilat, care era guvernator din partea Imperiului Roman, da?
pentru a-l condamna și răstigni. Ei bine, la fiecare praznic spunea cuvântul Domnului, da, că Pilat obișnuia să le zloboadă, da, un întemnițat. Și în acel moment, în temniță, era un om pe nume Baraba, care împreună cu câțiva prieteni făcuseră o răscoală și uciseseră un soldat roman. Pentru fapta aceasta el trebuia să fie condamnat la moarte. Și în fața lor a fost adus Iisus și Baraba. Și i-a trebuit să aleagă. Și spune cuvântul Domnului în continuare. Pilat a luat din nou cuvântul și le-a zis: dar preoții cei mai de seamă au ațățat norodul să ceară lui Pilat să le zloboadă pe Baraba. Pilat a luat din nou cuvântul și le-a zis: dar ce voi să fac cu acela pe care îl numiți împăratul iudeilor? Ei au strigat din nou: răstignește-l. Dar ce rău a făcut, le-a zis Pilat. Însă ei au început să strige și mai tare: răstignește-l. Pilat a vrut să facă pe placul norodului și le-a zlobozit pe Baraba, iar pe Iisus, după ce a pus să-l bată cu nuiele, le-a dat să fie răstignit. Ei bine, iubiții Domnului, m-am gândit de multe ori la acest eveniment și în momentul în care eu am ales să-L urmez pe Iisus Hristos, spunea Ionuț mai devreme, legat de motivele noastre sfinte de bucurie. E bine, citind aceste lucruri în Biblie, am simțit o bucurie sfântă. Unul la mână, dacă eu aș fi fost înaintea lui Pilat, eu cu siguranță aș fi fost vinovat de foarte multe lucruri. Dacă eu aș fi fost dus înaintea lui Pilat, nu era nevoie să vină niciun martor mincinos, pentru că cu siguranță, virgulă, cu siguranță, împotriva mea s-ar fi găsit suficiente motive ca să fiu condamnat. Motiv de bucurie. În loc să fiu eu în fața lui Pilat, s-a dus Iisus. Și a fost Iisus. A pus să-l bată cu nuiele. L-a dat să fie răstignit. Nu știu câți dintre voi ați suferit vreodată corecții fizice. Puteți să ridicați mâna. Ați luat vreodată bătaie. În copilărie, măcar. Da? Mi-au aminte că tata mă bătea rar. Dar dacă mi-aduc aminte, înseamnă că o făcea bine. Și mă durea. Și mi-aduc aminte că, deși mama mă corecta mai des, da? Împotriva mamei, în general, aveam un sentiment de mâhnire, că e mama și că mă bate pentru că fac prostii. Dar atunci când mă bătea tata, nu mai puteam să mă gândesc la nimic. Atât de tare mă bătea. Și scopul lui era să mă corecteze. Dar mă durea. Iubiții Domnului, romanii, în momentul în care le era trimis un condamnat la moarte și se spunea că trebuie să fie bătut, păi el bătea oameni buni. Spunea Ionut săptămâna trecută. Era o bătaie violentă. Era o bătaie care durea îngrozitor de tare. Da? Acele bice cu acele capete de os, în momentul în care loveau carnea, smurgeau carnea după trup. Deci credeți-mă că era o durere îngrozitoare. Și unii dintre voi poate ați mai citit cărți legate de torturi și lucruri care s-au întâmplat creștinilor la noi în țară, în România, în închisorile comuniste. Și să știți că una dintre cele mai mari torturi era să-i auzi pe cei torturați, cum țipau și cum sufereau. Atât de îngrozitoare este o bătaie de genul acesta, la care a fost supus Iisus. E bine, sunt bucuros că n-am fost eu în locul lui, deși meritam, și că a fost el în locul meu. Vă garantez, așa cum mă cunosc, și nu știu, fiecare dintre voi, n-aș fi suportat asemenea bătaie. Înțelegeți? N-aș fi suportat nici măcar durerea psihică, cred că ar fi fost îngrozitoare. Înțelegeți? Să fiu bătut nevinovat. Să fii bătut pentru o faptă rea și este greu să o suporți. Am spus, mă supăram pe mama, deși de cele mai multe ori, dacă nu de fiecare dată, meritam acele corecții. Înțelegeți? Dar psihic eram pur și simplu traumatizat că mi se întâmplă
acel lucru. Așa a fost Iisus. A fost supus inclusiv acestei traume psihice, că este bătut fiind nevinovat. Mai departe, ostașii au adus pe Iisus în curte, adică în palat, și au adunat toată ceata ostașilor. L-au îmbrăcat într-o haină de purpură, au împletit-o cu ună de spini și au pus-o pe cap. Apoi au început să-i ureze, să zică, plecăciune împăratul iudeilor, și îl loveau în cap cu o trestie și îl scuipau, îngenuncheau și îi se închinau, umilință și batjocură. Câți dintre voi ați suporta umilința și batjocura? Gândiți-vă la locul de muncă, gândiți-vă, nu știu, prin societate, prin lumea asta, să întâlnești pe cineva care pur și simplu să vină să te scuipe odată în obraz. V-a scuipat vreodată cineva? E bine, hai să vă spun, jucam fotbal și am fost scuipat odată de un adversar. Știți care a fost efectul? Imediat i-am dat un pumn. A fost, din punctul meu de vedere, cel mai umilitor lucru care mi se putea întâmpla. Că poți să mă înjuri, puteai să-mi faci multe lucruri, poate chiar să mă bați. Dar scuipatul acela pe care mi l-a tras omul respectiv mi-a produs cea mai mare umilință pe care o puteam suporta. Da? Ei, gândiți-vă un grup de soldați care pur și simplu să vină așa cu toții să facă lucrul ăsta. L-au îmbrăcat în haina de purpură, l-au împletit-o cu ună de spini. Am un gard între mine și vecini, este formată din spini. Și mi-amintesc că în urmă cu câțiva ani de zile am făcut o coroană, dacă m-aș duce acum în spate, cu siguranță, cred că aș găsi-o undeva pe acolo. M-a durut foarte mult, m-am înțepat de foarte multe ori în momentul în care am împletit-o. Gândiți-vă ce înseamnă să ți se pună pe cap și să-ți fie împins acolo. Altă rană, altă suferință. După ce și-au bătut astfel joc de el, l-au dezbrăcat de haina de purpură, l-au îmbrăcat în hainele lui și l-au dus să răstignească. Au silit să ducă crucea lui Iisus pe un trecător care se întorcea de la câmp, numit Simon din Cirene, tatăl lui Alexandru și a lui Rufus. E bine, iubiții Domnului, gândiți-vă, crucea lui Iisus cântărea kilograme bune, era nevoie să o poarte pe umăr, da? Pentru că acea cruce trebuia să suporte greutatea Domnului Iisus sau a celorlalți care erau condamnați la moarte prin răstignire. Gândiți-vă că un om ca mine de 90 de kg, 80 de kg ar trebui să stea pe o cruce. Acea cruce cum ar trebui să fie? Grea. Nu? Să mă poată susține. Bine, i-au pus acea cruce. Era nedormit, era bătut, era deshidratat, da? Torturat. Vă dați seama cât de greu era să care acea cruce. Da? Drumul spre Golgota. Da? Gândește-te că trebuie să urci un deal. De multe ori urcăm cu mâinile în buzunar, 3 trepte și obosim. Da? Iarăși, presiune foarte mare. Vă bucurați că nu sunteți în locul lui Iisus? Eu mă bucur. Eu mă bucur. Simon din Cirene, tatăl lui Alexandru și Rufus, și apoi au dus pe Iisus în locul numit Golgota, care tălmăcit înseamnă locul căpățânii. I-au dat să bea vin amestecat cu smirnă, dar el nu l-a luat. După ce l-au răstignit, nu mai are rost să vă spun procesul și procedeul prin care era răstignit, nu? Iisus, să știți că are niște găuri în pălmi, în picioare, da? Ei bine, după ce l-au răstignit, i-au dat vin să bea amestecat cu smirnă, dar nu l-a luat. I-au împărțit hainele între ei, trăgând la sorți, ca să știe ce să ia fiecare. Dați seama, dai să tragi o cămașă care oricum era foarte ieftină. Să dai cu zarurile. Deasupra lui era scris vina lui, împăratul iudeilor. Împreună cu el au răstignit 2 tâlhari, unul la dreapta și altul la stânga lui. E bine, vreau să știți că m-am gândit și la lucrul ăsta. Dar m-am gândit la voi. Care dintre voi ar fi fost în stânga și în dreapta mea? Pentru că, iubiții Domnului, toți suntem tâlhari. Toți am păcătuiți. Și în locul lui Iisus trebuia să fim noi. Înțelegeți? Poate eu în mijloc și în dreapta și în stânga mea, unul dintre voi, oricare dintre voi. Înțelegeți?
Vă bucurați când ați fost voi acolo și că a fost Iisus? Slăvit să fie Domnul! Slăvit să fie Domnul! Împreună cu el au răstign doi tâlhari, unul la dreapta, unul la stânga. Astfel s-a împlinit Scriptura care zicea, a fost pus în numărul celor fără de lege. Trecătorii își băteau joc de el, dăteau din cap și ziceau, tu care stiși templul și îl zidești la loc în 3 zile, mântuiește-te pe tine însuși și pogoară-te de pe cruce. Tot astfel și preoții cei mai de seamă, împreună cu cărturarii, își băteau joc de el între ei și ziceau, pe alții le-a mântuit și pe sine însuși nu se poate mântui. Hristos, împăratul lui Israel, să se pogoare acum de pe cruce ca să vedem și să credem. Cei răstigniți împreună cu el, de asemenea, își băteau joc de el. La ceasul al 6-lea s-a făcut întuneric peste toată țara până la ceasul al 9-lea. Și în ceasul al 9-lea, Iisus a strigat cu glas tare, Eli, Eli, lama sabachthani, care tălmăcit înseamnă Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Dacă ar veni părintele tău, care e aici pe pământul ăsta, sau care a fost, poate unul dintre voi nu mai aveți, da? Și ar fi spus vreodată, nu mai ești fiul meu, pleacă de aici, de la mine. Da? Și ar fi găsit un motiv anume. Cum ai fi plecat din fața lui? Eu cred că îndurerat, dincolo de frustrare și dincolo de sentimentul acela de, nu știu, cei mai mulți poate ați resimțit așa un anumit sentiment de orgoliu în relația cu părinții voștri la un moment dat. E bine, mie mi s-a întâmplat și lucrul ăsta. Am fost supărat cu tata la un moment dat și am plecat de acasă, am fost câteva luni plecat de acasă și când m-am întors acasă, bunica mea mi-a spus că tatălui meu îi pare foarte rău de lucrurile care s-au petrecut între noi, de relația noastră. Și tata venise să mă vadă la un meci și pur și simplu nu m-am uitat la tata. Venise câteva sute de kilometri să mă vadă la meciul respectiv. Și eram așa de înverșunat. Da? Iisus nu greșise cu nimic. Și cu toate astea caută pe Dumnezeu Tatăl și nu-L găsește. Și întreabă, de ce m-ai părăsit? De ce l-a părăsit atunci, în acele momente? Pentru că era plin de scursoarea păcatelor noastre. Pentru că eu, Lavi, l-am murdărit. Pentru că eu, Lavi, l-am pus acolo pe cruce. Da? Și pentru că albul, Iisus, era pătat acum, acolo pe cruce, de păcatele mele și păcatele voastre. Și Iisus căuta pe Dumnezeu și Dumnezeu nu era acolo să-i răspundă. Înțelegeți? Sunteți bucuroși că a fost El acolo și n-ați fost voi să simțiți asemenea lucru, asemenea durere, să-L cauți pe Tatăl tău și El să spună nu. Sunteți? Eu sunt. Unii din cei ce stăteau acolo când l-au auzit ziceau, iată, cheamă pe Ilie, și unul din ei alerga de-a umplut un burete cu oțet, l-a pus într-o trestie și a dat să bea zicând, lăsați să vedem dacă va veni Ilie să-l pogoare de pe cruce. Dar Iisus a scos un strigătare și și-a dat Duhul. Perdeaua dinăuntru templului s-a rupt în două de sus până jos. Sutașul care stătea în fața lui Iisus când a văzut că și-a dat astfel Duhul, a zis, cu adevărat omul acesta era Fiul lui Dumnezeu. Acolo erau niște femei care priveau de departe. Printre ele era Maria Magdalena, Maria, mama lui Iacov cel mic și a lui Iose și Salome, care, pe când era el în Galileea, mergeau după el și îi slujeau, și multe alte femei care se suiseră împreună cu el în Ierusalim. Când s-a înserat, fiindcă era ziua pregătirii, adică ziua dinaintea sabatului, a venit Iosif din Arimatea, un sfernic cu vază al soborului, care și el aștepta împărăția lui Dumnezeu. El a îndrăznit să se ducă la Pilat ca să ceară trupul lui Iisus. Pilat s-a mirat că murise așa de curând. A chemat pe sutași și l-a întrebat dacă a murit de mult. După ce s-a încredințat de la sutași că a murit, a dăruit lui Iosif trupul. Și Iosif a cumpărat o pânză subțire de in,
a dat jos pe Iisus de pe cruce, l-a înfășurat în pânza de in și l-a pus într-un mormânt săpat în stâncă. Apoi a prăvălit o piatră la ușa mormântului. Maria Magdalena și Maria, mama lui Iose, se uitau unde îl puneau. Capitolul 16. După ce a trecut ziua sabatului, Maria Magdalena, Maria, mama lui Iacov și Salome au cumpărat mirezme ca să ducă să ungă trupul lui Iisus. În ziua dintâi a săptămânii s-au dus la mormânt dis de dimineață pe când răsărea soarele. Deja începe să învioreze. Dimineața când vezi că răsare soarele, parcă ești cuprins așa de un sentiment, nu? Pozitiv. Femeile ziceau una către alta: cine ne va prăvăli piatra de la ușa mormântului? Și când și-au ridicat ochii, au văzut că piatra, care era foarte mare, fusese prăvălită. Au intrat în mormânt, au văzut un tinerel șezând la dreapta, îmbrăcat într-un veșmânt alb, și s-au înspăimântat. El le-a zis: nu vă înspăimântați. Căutați pe Iisus din Nazaret, care a fost răstignit. A înviat. Nu este aici. Iată locul unde îl puseseră. O veste bună, vis de dimineață. O veste bună, vis de dimineață. Dați vești bune diminețile când vă treziți. Da? Transmiteți gânduri pozitive dimineața când vă treziți. A înviat. Nu este aici. Iată locul unde îl puseseră. Dar duceți-vă și spuneți ucenicilor lui și lui Petru să meargă înaintea voastră în Galileea. Acolo îl veți vedea cum v-a spus. Ele au ieșit din mormânt și au luat-o la fugă, pentru că erau cuprinse de cutremur și de spaimă și n-au spus nimănui nimic, că se temeau. Iisus, după ce a înviat, în dimineața dintâi a săptămânii, s-a arătat mai întâi Mariei Magdalena, din care scosese 7 draci. Dați seama, ar trebui ca fiecare dintre noi să fie plin de recunoștință, asemenea Mariei Magdalena, pentru că numai Domnul știe câți draci a scos din fiecare dintre noi. S-a dus de a da de știre celor ce fuseseră împreună cu el, care plângeau și se tânguiau. Plângeau și se tânguiau. Oare ce le promisese Iisus? Ce le promisese Iisus ucenicilor? Că a treia zi va învia. Iubiții Domnului, ancorați-vă în promisiunile lui Hristos, căci El întotdeauna le împlinește. Să vă fie învățătură lucrul acesta. Ucenicii se tânguiau și plângeau. Cât de mare ne este credința de multe ori? Cât de mare ne este? Domnul să ne binecuvânteze. Când au auzit-o ei că este viu și că a fost văzut de ea, n-au crezut-o. După aceea s-a arătat într-un chip la 2 dintre ei pe drum, care se duceau la țară. Aceștia s-au dus și au spus lucrul acesta celorlalți, dar nici pe ei nu i-au crezut. Oare nu i-am fi crezut? Noi așteptăm să vină Domnul. Cât de mare ne e credința? Cât de mare ne e credința? Când v-ați rugat ultima dată, vino, Doamne? Când? Dumnezeu să ne cerceteze. Amin. Da? În sfârșit, s-a arătat celor 11 care ședeau la masă și i-a mustrat pentru necredința și împietrirea inimilor, pentru că nu crezuseră pe cei ce-l văzuseră înviat.
Ferice de voi, da? Că ați crezut, deși n-ați văzut. Toată credința noastră, iubiții Domnului, da? Tot crezul nostru, ca și creștini, e ancorat aici, în învierea lui Iisus. Pentru că dacă Iisus nu ar fi înviat, noi astăzi n-am fi fost astăzi aici. Dacă Iisus nu ar fi împlinit lucrurile acestea, noi nu am fi fost astăzi aici. Înțelegeți? Bun. I-am mustrat, bun, și pentru necredința și împietrirea inimilor. Să știți că și pe noi ne mai mustră Domnul uneori. Să știți că și pe noi ne mai mustră Domnul uneori. Așa că să fim cu luarea minte și întotdeauna, da, să avem un duh de autocercetare. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Apoi le-a zis: duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la orice făptură bună. Ce înseamnă Evanghelie? Vestea bună. A înviat Iisus. Iisus este viu. Iar noi suntem? Noi suntem martori, oameni buni. Ca ucenici credincioși, noi trebuie să fim martori. Și noi trebuie să mergem să le spunem celorlalți, așa cum au făcut ucenicii. Cine va crede și se va boteza, va fi mântuit, dar cine nu va crede, va fi osândit. Deci, cine va crede și se va boteza, hotărâre de personală, da? Relația cu Hristos trebuie să fie personală. Da? Iată semnele care vor însoți pe cei ce vor crede. În numele meu vor scoate draci. Credeți lucrul ăsta că puteți face? Domnul să vă binecuvânteze. Da? În numele meu vor scoate draci, vor vorbi în limbi noi, vor lua în mână șerpi. Dacă vorbea ceva de moarte, nu-i va vătăma. Își vor pune mâinile peste bolnavi și bolnavii se vor însănătoși. Domnul Iisus, după ce a vorbit cu ei, s-a înălțat la cer și a șezut la dreapta lui Dumnezeu. Iar ei au plecat și au propovăduit pretutindeni. Domnul lucra împreună cu ei și întărea cuvântul prin semnele care îi însoțeau. Amin. Cam asta e povestea, pe scurt. Iisus Hristos a făcut un drum. Era necesar să-l facă, iubiții Domnului. Pentru că dacă nu-l făcea El, cu toții am fost condamnați la moarte. Iisus Hristos a făcut un drum al biruinței și este un motiv pentru noi să fim bucuroși, mulțumitori și recunoscători. Iisus a suferit pentru că noi să fim astăzi aici și să-i spunem slavă ție, Doamne. Să avem o inimă plină de bucurie și de recunoștință. Înțelegeți? Și iubiții Domnului, Iisus Hristos a murit, dar a înviat. Și este nădejdea noastră. Este nădejdea noastră. Este nădejdea noastră, iubiții Domnului. Am întrebat săptămâna asta câteva persoane, mai multe, da? Ce înseamnă Paștele pentru tine? Și oamenii mi-au răspuns. Și mi-au dat răspunsuri diferite, dar, iubiții Domnului, au fost răspunsuri complementare. Înțelegeți? Și cineva mi-a spus așa: Paștele pentru mine înseamnă dragoste sacrificială. Da? Cineva se sacrifică din dragoste. Și spune așa: fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, să aibă viață veșnică. E un sacrificiu de părinte, de tată. Pe lângă sacrificiul Fiului, este sacrificiul Tatălui. Este. Dragostea lui Dumnezeu față de noi s-a arătat prin faptul că Dumnezeu a trimis în lume pe singurul Său Fiu ca noi să trăim prin El. Și dragostea nu stă în faptul că noi am iubit pe Dumnezeu, ci în faptul că El ne-a iubit pe noi și a trimis pe Fiul Lui ca jertfă de ispășire pentru păcatele noastre. Cea mai mare înșelătorie a diavolului este să te facă să crezi că nu ești păcătos. Este să te facă să crezi că ești bun. Este să te facă să te pui în comparație cu un alt om.
care la rândul lui e păcătos. Spun, da, dar uite, toată lumea face, nu facem toți crime, da, oricum. Da? Înțelegeți? Dar Iisus Hristos a murit pentru toate păcatele și ca omul să realizeze că este păcătos și că a avut nevoie de cineva să plătească în locul lui pentru păcatele lui. Mai departe, cineva mi-a spus așa, Paștele pentru mine reprezintă învierea. Și Iisus vine și spune așa, eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va? Și oricine trăiește și crede în mine, nu va muri niciodată. Ce-am fi fost noi fără învierea lui Iisus? Ce-ar fi fost Paștele fără învierea lui Iisus? Avea dreptate? Cine mi-a scris? Renașterea. Dar Dumnezeu, care e bogat în îndurare, pentru dragostea cea mare cu care ne-a iubit, măcar că eram morți în greșelile noastre, ne-a adus la viață împreună cu Hristos. Prin har sunteți mântuiți. Prin har suntem mântuiți. Nu avem niciun merit. Iisus Hristos a făcut toată lucrarea. Și în numele Lui, iubiții Domnului, suntem mântuiți. Am renăscut odată cu Hristos. Când spune, a înviat Iisus, nu spune și a înviat Lavi. A înviat Ștefania, a înviat. Slăvit să fie Domnul. Am renăscut cu Hristos. Și zice cuvântul Domnului în 2 Corinteni 5:17 că dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Este o făptură nouă, iubiții Domnului. Și lucrul acesta este posibil doar prin Iisus Hristos și prin primirea darului acesta minunat al harului. Iertarea reprezintă Paștele pentru altcineva. Da? Și spune așa cuvântul Domnului, e mai mult în Roman, capitolul 5, de la 1 la 11, da? Ca și concluzie, da? Că noi eram vrăjmași cu Dumnezeu. Și Iisus Hristos, prin jertfa Lui, prin drumul acela pe care vi-l spuneam mai devreme, drumul acela al suferinței către Golgota, ne-a împăcat pe noi cu Dumnezeu. Am fost iertați de Cel care are putere să ne judece. Și în numele Lui Iisus Hristos suntem mântuiți și iertați și împăcați cu Dumnezeu și putem să-i spunem Ava. Putem să-i spunem Tatăl lui Dumnezeu. E bine, nu în ultimul rând, Paștele pentru cineva înseamnă libertate. Cuvântul Domnului zice așa, Ioan 14:6, eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Prin Iisus ajungem la Dumnezeu. Prin Iisus cunoaștem adevărul. Și tot cuvântul Domnului spune așa, veți cunoaște adevărul, iar adevărul vă va face liberi. Suntem liberi în Hristos. Am fost achitați de toate păcatele noastre, pentru că El le-a plătit pe toate, acolo la cruce. Înțelegeți? Și viața am primit-o prin Iisus Hristos. Azi dimineață văzui un videoclip. Haideți să ne ridicăm. Și videoclipul respectiv avea ca personaj principal o bătrână de 88 de ani, bolnavă de demență. Reportera i-a pus câteva întrebări. Primul lucru, a întrebat-o, cum te numești? Și n-a știut să răspundă. Al doilea lucru, a întrebat-o, cu ce ești îmbrăcată? Ai rochie pe tine? A spus, nu știu, nu-mi dau seama. Ce mâncași mai devreme, la prânz?
A spus, nu știu, cred că o mâncare bună. A întrebat-o ce face sau dacă o cunoaște pe Evelin. Evelin era fiica. A spus că nu-și amintește, că nu știe cine este Evelin. Și ultima întrebare a fost asta. Cine este Iisus Hristos? Și femeia aceea dementă, care nu știa cum se numește, care nu cunoștea numele fetei, care nu știa în ce e îmbrăcată, care nu știa ce mâncase cu 5 minute înainte, a venit și a spus așa, și o să vă trimit filmulețul. Iisus este Salvatorul, este omul bun care m-a mântuit și care mă va duce acasă. Singurul moment de luciditate al acelei femei, da? Lumina din mintea ei, a fost și este Iisus Hristos, Salvatorul. Iubiții Domnului, este tot ceea ce contează. Nu poți să nu-ți mai amintești numele soției sau al fiului. Important că își vor aduce ei aminte de tine. Înțelegeți? Poate nu-ți amintești cu ce ești îmbrăcat, ce mănânci și alte lucruri de genul ăsta. Dar esențial este cel mai important. Să-L cunoaștem pe Iisus Hristos. Și să fim conștienți că suntem mântuiți prin Iisus Hristos. Să fim conștienți că Paștele reprezintă aceste lucruri minunate. Dragostea și iertarea și sacrificiul pe care El l-a făcut pentru ca noi să fim mântuiți. A înviat! A înviat! A înviat, iubiții Domnului!